Lucky? El e Lucky și El e Lucky. Dar ce Dumnezeu poate să facă câinii ăștia mici la omuț? Nici Ce nu poate să interesează pe nimeni. Ce să Ia să vedem. Zac? El toarce. Ia zi, Zac. Ce miroase aici? Sigur o fi avut și ei bun, ar fi stat pisici, că doar la țară. Ție, iubitul lui mama. Ție, Lucky. Uite cât îi ții. Stai să te miros. Dar și lui îi place, bătcă. Ia zi, Zac. Noroc. Ca o mus din ăsta bate un cățel din Da, ăla mic. îl mănâncă. Mâțul ăsta e mai gras ăla. Cred că da. Că el are 3 kg și. Și mâțul are Are 4 și. Are, că-i greu. Ursul. El numai blana e de el. Zac? Zog? Acum o să cheme Zac. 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 Unde-i mami? Lucky? Tu cu mine-i treabă, n-ai treabă tu cu pisica. Lucky? Unde-i pisica? Unde-i pisica? Lucky? Nemira? Unde-i pisica? Nemira, nici nu se uită la el. Ia uite, Nemira. Asta e ce-am luat de dincolo? Da, ia La aici. castrare? Ia, Nemira. Nemira? Tu nebună, tu! Nici ei nu-i trebuie. Nici ei nu-i trebuie. Ia să vedem. Ia mățu, papă mățu. De aia nu știu, de asta nu-i place. Nu-i place, dar nici nu. Și la Scarla? Hai să vedem Scarla. Nu dați-mă de treabă. Scarla n-are treabă nici de pisici, nici de căței. Scarla, tu ce faci, mămică? Ei, de pe altă planetă. Ce-i, mămică? Auzi tu, Se uită cu niște ochi speriați la mine de zici că vreau să o mănânc. După atâta timp. Oh, dragă de ea. Scarla, mami. Ia să vedem noi. Pisica cred că o place pe Cristina mai degrabă. Nemi. Nemira? Nemira. Hai, mamă, să vezi. Hai, uite ce-am aici. Nemira. Uite. Unul din negri bolnav. Ăla mai închis. Atunci, mamă. Atunci, mamă. Hai, aici, Nemira. Uite, pisicul. Uite, pisicul. Sunt pic jos, pisică. Hai, jos. E jos. E frică de ea. Așa. Nemira, ție-ți frică? Ție-ți frică? Ție-ți frică? Amândoi băieți. Da. Ei, băieți. Nemira, eu nu am de treabă cu pisica. Nu, cu mine are treabă. Hai, Nemira, la mama. Hai la mama. Hai la mama. Unde e pisica? Hai la pisica aici. Nu, de ce ești prostuță? Nu-i place. De unde e pisica să o mănâncă? Tu cu mine ai treabă, știu că cu mine ai treabă. Și tu? Nu mă interesează pisicile. Și tu? Șmecherie? Și tu smecherie? Ăla de Nu e treabă de pisici. Așa, mamă. Acum veniți la mine, când trec pe acolo mă lătrați. Da? Și voi. Ia Și voi mă lătrați, până și voi, da. Cred că de mine ți-e frică de pisică. Cred că am dat. Te lipit acolo.